vizualizat și ce vedeți. O să reformalizăm din o față. Deci avem mai de data scurt, sunt 3 grupe de procedee, scurt. Hai. Primul este uchiotoși, în care facem formă de capcană. Deci, plecăm. Al doilea este emoționare. Aș vrea să vă arăt aici diferență mică. Deci, forma scurtă competițională, vedem că eu să nu-l prind aici, pentru că aici e mă poate și calculat. Și atunci forma competițională este am blocat mâna aici. La forma de gata fiind un pic mai veche și mai utilizată, presupune că ai o să intri cu totul și să-i prind mâna aici. Asta e o diferență. Cata bună care s-a scos. Bun. Deci fac procedere ușor, cu chigoșii. Dar aici, prima oară, ce vă zic, merg prinde ușor. Dar plecăm. Fara e ieșit. Și trec cu chigoșii în procedură mai rar. Friza să prinde la gură, cu degetul mare în interior. Vă arăt partea asta. Coșesc. Și acum ipoteză. Ridic mâna asta pe loc. Mâna asta rămâne dreaptă. Mă lași jos de tot. Ridicând, ridic șorul. Azi, mă duc aici. Și împing și ridic. Mă ridic în picioare. Așa și sode. Atenție, da? Deci, sode e cu ambele mâini. Hop. Acum, și m-a scos șorul suficient. Încă o dată. Deci, aici trebuie să scos șorul un pic mai mult. Și să asigurați că ți-a durat care de mult să scos mai mult de la da? Da, care să scotoși împingiți. Fara e ieșit. Încă o dată. Cred că acum am văzut să spune nici am avut de aici. Am venit. Pentru centură nu trebuie neapărat frumoasă. Priză normală. Deplasare normală. Tot aici, în momentul ăsta am vorbesc. Bine? Cu vrei cu priză de sus de aici? Poate face cu priză și de aici. La fel. Am venit. Acum mai o formă care trebuie să strânge mâna. Dacă nu am priză de aici, vii și aici strâng. În momentul în care te uitezi, strâng mâna. E mai mult de lucrul ăsta. Care stai o coșit. Deci tot din pasare. Ne-am oprit, pivotăm. Deci, ideea este să vin aici cât mai mult subiect. Cât mai mult subiect. Aici. Deci ce s-a poziția asta intermediară, care e rotiți piciorul și în momentul în care fac mână și piciorul. Asta este secretul. Și iar un element, încercați să nu-l luați atât de mult pe spate, să nu vin pe spatele meu. Să-i lăsați un pic să cadă, să ajungă să cadă. Deci mă dați un pic în lateral și am tras. Poate era ceva. Hai. Prima după ceapă. Eu știu că clar să strâng la mica lata ai găștii. Stai să faci bineînțeles. Încă o dată să ții piciorul. Și după aia o să ții aici de nici așa. Ca și la o să mâncare. Avizam la plătit. Da, dacă sunt trebări. Dacă faci ceva
miza și de data